Să ne amintim mai întâi exact cum suna promisiunea vis-a-vis de podul de la Vadu Pașii, angajament făcut de ministrul fondurilor europene Eugen Teodorovici în decembrie anul trecut, atunci când cerea voturi în calitate de candidat pe un post de senator USL de Buzău. Iată ce declara Teodorovici la Campus TV pe 7 decembrie, în ultima emisiune electorală din campania pentru parlamentare. Un alt proiect la care am dat un termen foarte clar de realizare este podul de la Vadu Pașii, pentru care va fi lansată licitația până la final de an, până în decembrie. Deci ați făcut deja demersuri. Da, deci documentația va fi gata zilele acestea, va fi ridicată în acel sistem electronic de achiziții publice. Iar execuția acestui proiect va fi ca și termen până în decembrie 2013. Și ca să fie foarte clar pentru buzoienii care ne aleg, tocmai că vorbeam de modul de a convinge pentru această echipă să primim un vot și o să primească votul de duminică, este un exemplu mai mult decât determinat, zic eu, pentru buzoieni. Adică este prima oară când buzoienii pot să vadă clar că înainte să înceapă un mandat, deja lucrurile au început să se rezolve. La două zile după această declarație, Eugen Teodorovici a fost ales senator de Buzău și apoi avansat de premierul Ponta în fruntea Ministerului Fondurilor Europene. Între timp, promisiunea sa a început să fie știrbită chiar de sistemul birocratic din care însuși ministrul face parte. Mai nou, Ministerul Culturii ar fi temporizat unda verde pentru proiect, nefiind de acord cu prima soluție tehnică avansată pentru obiectivul aflat pe lista monumentelor istorice. A fost trimisă și pentru aviz Ministerului Culturii, care a format o serie de observații. Era normal, într-un astfel, pentru noastră de proiect, să fie și observații de acest gen. Au fost incorporate de către cei de la Consiliul Județean și de la Primăria Vadu Pașii, de cei care se ocupă de acest proiect. Și de asta am luat astăzi documentație. Este din nou refăcut de vizul acestui proiect, care, v-am spus, ține cont de observațiile făcute de Ministerul Culturii vis-a-vis de soluția tehnică, pentru că era o soluție propusă acolo și ceea ce se dorea să se face acolo nu respecta întru totul, să spunem așa, ceea ce Ministerul Culturii impune pentru un astfel de obiectiv, deci un monument istoric. În aceste condiții, dacă în campania pentru parlamentare, Teodorovici spunea că lucrările vor fi finalizate în decembrie anul acesta, același termen este avansat acum abia pentru organizarea licitației. Având în vedere că vom trimite, să spunem, deci luna asta la ANRMAP, deci lansarea achiziției publice în sine, a procedurii, până la final de an se poate finaliza licitația. Speranța este să nu fie vreo contestație, să fie contestații, de dragul contestațiilor. Știm foarte bine că avem astfel de profesioniști în domeniu. E foarte important, dacă vor fi clarificări, dacă vor fi pe parcursul acestei proceduri, sperăm să fie în regulă, astfel încât la final de an să fie semnat contractul de lucrări. Dacă promisiunea din campania electorală a lui Teodorovici ar fi fost și pusă în practică, așa cum a anunțat astăzi la podul de la Vadu Pași, ar fi trebuit să fie șantier. Nici vorbă de așa ceva, iar noul termen de începere a lucrărilor este estimat abia pentru primăvara anului viitor. În primăvară se începe să lucreze. Probabil că va fi iarnă, nu se poate lucra în timpul iernii. Lucrarea este estimată ca timp la, cred că 18 luni, dacă nu mă șel. Da, execuția în sine. Asta face ca termenul de finalizare să fie undeva spre, deci în primăvara anului 2015. Mi se pare cel mai, deci un termen, să zic, rezonabil. Un calcul corect, bazat tot pe termenul de execuție avansat azi de Eugen Teodorovici, ar duce finalizarea podului de la Vadu Pași în toamna anului 2015, iar rezonabil ar fi fost ca promisiunea senatorului de Buzău să capete contur așa cum anunțase inițial în campania electorală. Căci dacă tragem acum linie, de la termenul electoral avansat pentru decembrie 2013, deja am ajuns cu estimările despre un pod gata reabilitat în toamna anului 2015. Nu înțeleg de ce există atât de multe, sau nu știu, reticență totuși că, încă o dată, trebuie să învățăm și să spunem așa, să insuflăm oamenilor politici în special. Faptul că atunci când se face o promisiune, ea trebuie să fie dusă la bun sfârșit. Asta spuneam și noi, doar că în cazul de față, promisiunea candidatului USL de Buzău, Eugen Teodorovici, nu s-a respectat așa cum a fost emisă. Reabilitarea podului de la Vadu Pași se face cu fonduri guvernamentale, valoarea investiției ridicându-se la 10 milioane de euro.